Bonjour. Hai să vezi cum arată o cameră de hotel de 5 stele, tăticu. De aici să intră. Uite așa. Aici nu-i nimic, e perete. Așa. Să vedem baia pe dreapta. Cam așa ar arăta baia. Aici e un dușuleț. Cabină de dușuleț. Și aici e cada. Cam așa arată cada. Cred că oricui i-ar place. Iată și cabina de duș. Uite așa. Să mergem în cameră acum. Frumos, elegant. Asta e bărulețul. Totul e free. Tot. Asta e de 5 stele, nu ca la Vega. Vega era de 3 stele, drecu. Și apartament pentru o persoană. Nu e garsonieră sau altceva. E pentru una bucată persoană. Uite așa. Pătuțurile și e cam cât 2 sufragerii de ale noastre. Gata, te-am pupat.